Salutare lume, sunt Simi3D și acesta este primul nostru episod din Minecraft single player. Dacă știți ce zic. Această serie se va numi Survival cu Simi. Da. Aha, Survival. Da. Bonus chest, nu? Nu. Ia, hai, lasă-mi dăm și un bonus chest. Stai să bag și un seed. Da. Gata. Am scris da, mai am, da, ori. Dar nu-i bai. Băi, spatele, nu mai pot. Da, și acum în câteva ore să duc la școală. Da, ce? N-am chef. Nici o școală. What the fuck? Uai, direct în junglă, mă? Da, nu merge skin. Las, că o să-l fac eu. Putuți. Deci nu mă care bate cu ei acum. Stați un pic să dau sonul. Da, nu mi se vede skin-ul, nu știu ce. Muzica sound. Stați un pic. Nu se aude sonorul. Stați. Acum se aude. Fix în junglă, frate. Unde mă putea spawna mai bine decât asta? Păi nu uite acolo, porci, cred. Că-s porci. Porci, porci. Cacominți. Îmi plac. Nu, da, eram sigur că o să se întâmple. Mamă mie, dar ce? Stai un pic că... Și ea nu merge asta. Trebuie să schimb și tastatura, o să mai schimb eu în curând. Și cred că o să-mi pun decapitator. Ca să nu mai stau 5 luni să tai un copac. Cred că s-au zgomote de afară. Cred. Sper că nu s-au tare. Am puțin, măcar am 17 bucăți la scan. Ia uitați, Simi3D, primul achievement. Like me boss, you love me like it's a... Acest episod cred că o să aibă vreo 10 sau 15 minute, undeva pe acolo. Yeah, miau. Mamă mia, nu cred că am găsit așa ceva. Ameu, pepenele. Nu știu ce să obișnuit să merg cu shift-ul. Pe de asta cred că o să mă vedeți că stau cu shift-ul cel mai des. Pentru că s-a obișnuit, m-a jucat mult Minecraft la viața mea. Cred că 2 sau 3 ani. Undeva pe acolo. Și de când era versiunile vechi. Cu 1. Cu tare. Din 0.2. Era Minecraft. Atunci era Minecraft-ul, era Minecraft, adică n-avea nimica.
care are acum bannerii, uși de toate culorile, acum atunci era 0 față de ce e acum. Perfect, biomul meu! Asta îmi place biomul ăsta. Cu spruce, pentru că îmi place ușa de la spruce. Nu mai deschideți ușa de la curte de la mine, fotovaș. Undeva. Da, am uitat, nu ar trebui să înjur, dar mai îmi scapă câte un cuvânt, două. Scuzați-mă, nu mai îmi scapă câte un, două. Unde? Deci Minecraft pe abrin să oprească filmarea. Deci cam aici o să fie toată casa, cred. Nu aici. Ce-am opinat? Vaci, multe vaci le las aici, că o să am nevoie de ele. Stați să văd unde să-mi fac casa, pentru că aici este numai zonă din asta. Este în sfârșit o câmpie. Uitați, cred că să nu-i fac pe aici. Fix aici, în locul ăsta. Nu mai faceți-mi pista asta. Și cât mi-e dat în 5 minute. Da, am revenit. Filmez! Da, ia stai un pic, eu n-am văzut textul. Tot am zis că mi-au și mi-am luat. Să ne puțin la piatră. Da, da, filmează. Uitați aici, toate. Acum vreau să știți că foto mi-a dat. Mano. Scuzați. Treci până în fața camerei și am închis ușa. GG, am făcut aproape un sac. Te mai și două torți. Vezi deștept.
Trebuie să mai dăm cu drujba. Stați un pic. Mai luat. Nici nimic, frate, căul, nimic. Drive-ul tău. Nu mi se pare așa că e un bloc de minera. Bă, dar cât greu are aici? Și 08. Nu mi-e donat o obiect, mă. Caule, în sfârșit. Sleap tot. Pentru că nu eu folosesc. Cap. Ui. În sfârșit, un minereu folositor. Îmi fac pe piatră. Piatră folositoare, dar nu. E minereu. Mă duc sus. Torța mea. S-a făcut noapte? Unde e? Las că să-mi aduc astea aici rapid, o să mă duc sus, să-mi dea ori și le aduc. Asta ține eu în dificultate, dar pe normal. What? Deci noi să stăm acolo jos pentru un moment dat. Până când ne situăm. Stai țin să mă fac pe spați pe aici. Doamne, și cam acesta a fost episodul nostru. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Simi și bye bye.